Salut și bine v-am găsit pe canalul meu. Eu sunt Petro și azi m-am gândit să joc Brawl Stars. În fine, nu este zi, dar na. Așa, nu o să jucăm cu Pam, pentru că eu ultima dată am jucat cu Pam. Dar nu uitați să vă abonați, să-mi dați subscribe și follow pe Instagram. O să aveți în descriere contul meu de Instagram. Și să nu uitați să dați și like. Ok. Nu o să jucăm la Gem Grab. O să jucăm 2 meciuri. Am dat o să jucăm cu Natal. Voi ce-ați mai făcut în carantină? Bun. Mai avem nicio sus. Haide, vine să mă ajuți. Haide, o pun și eu. Primul meci am pierdut. Da, nu e băgat să nu. Sunt supărit pentru că am pierdut. Nu să mai jucăm cu Nica. Facem ala portocala dintre Shelly, Jackie și Pam. Ala portocala. Cine mi-a furat banana? Ești chiar tu. Păi, Jackie. Ok. Scuzați sunetul de câini. Adică jucăm cu un Pam, sper să fie bună. Nu ca și mine. Hei, vină încoace dacă ai curaj, mă, ești mă doaică, mă. Nu mai știu să mă doaică, gata. Cine te bați, Pam? Princess? Ok. Nu joc eu foarte bine, dar am jocul ăsta de foarte mult timp. Yay, multe gemuri! Și eu am 12, off pe 26. Yay, se pare că câștigăm meciul ăsta. Haideți, dai! Nu-mi place! Nu-mi place! Gigantele! Lasă-mi plăcerea în pace! Gigantele! Așa, yay! Bravo, Pam! Nu mă dau mare, că am 21 și de genul și 15. Adică... Haide la păpaie! Cine bătăie! Pentru că eu trebuie să văd doar 2 meciuri, pentru că pe celălalt l-am pierdut, să ne jucăm un chat.
A, da, înainte să începem al doilea meci, cum să vedem al treilea, haideți să vă arăt, să vă arăt brawlerii mei. Am dat 18 din 38. Ok, îl am pe Dynamite, Power 5, pe Jessie, Power 6, pe Poco, Power 6, pe Bo, de Power 4, pe Nita, Power 6, pe Colt, Power 5, pe Shelly, Power 7, pe Pam, Power 1, ok, nu prea am jucat cu ea, pe Tick, de Power 4, pe Burley, de Power 7, pe Cat, de Power 6, pe Jackie, de Power 3, pe Rico, de Power 5, pe Brock, de Power 6 și cred că vedeți și voi, nu trebuie să mai spun eu, ok? Bun, să vedem ce ne putem cumpăra cu 23 de gemuri. Ups, pardon. Așa, da, tot cu Jackie. Și poate putem să luăm ceva de pe shop. Putem să luăm doar asta. Token double. Și cam atât. Da, atât. Doar o singură chestie pe care sunt token double-urile. Ok, să nu mai pierdem, pardon, să nu mai pierdem vremea și să trecem la al doilea meci. Bine, știu că al treilea, că pe primul l-am pierdut. Prima, nu știu, nu era fasă la primul meci. Nu știu dacă e... Nu știu, specialistă. Nu știu,